Salutare și bine ați venit la al treilea episod din One of Camber. Se pare că de data suntem singuri. Wow. Ce vrei încă? Ce vrei, mă? Ce, rectul? Știu că vrei rectul. Ah, fuck. Sau poate îl vrem noi. What the fuck, ce arenă e asta? După cum vedeți, este o arenă nouă pe care nu știu. Vedeți. What the fuck? Este nouă și, din câte se pare, chiar dacă nu facem niciun kill și nimic bun, tot suntem pe locul 3. Mă așteptam să fim pe ultimul loc la câte kill-uri ne luăm. Adică nici nu intram bine kill. Ce e asta? Eu vorbesc... Cosmin nu este, pentru că nu cred că o să mai fac prieteni în videouri, pentru că nu pot, adică dacă voi folosiți Bandicam-ul și mă puteți ajuta și pe mine puțin, dacă vorbesc cu cineva pe Skype, lui nu-i se aude vocea. Adică el poate să vorbească cu mine în continuare, doar că eu vorbesc cu el, dar pe filmare nu se audă și ca și cum aș vorbi singur. Și de aceea nu vorbesc cu el. Pentru că eu joc cu ipare în același timp. Rectul. Dacă vă place serverul, lăsați-mi descriere. Eu o să vă ajut când intrați. O să vă dau iteme. Și iată că. Shit, câte kill-uri au. Nu avem un match bun de data asta. Nu e ca cel precedent. E mult mai diferit. N-are... Oh, shit. Pleacă. Shit. Ce faci, mă, acolo sus? Ia zi. Tu ce faci, mă, acolo sus? Ia zi. Oh, fuck. Au, ne-a luat, ne-a luat. Scoasă arcul, noi bine. Fugim. Când îi vedem că scot arcul, noi fugim. Că suntem boși. Na și tu, ia. Vrei și tu? Vrei și tu? O parte de arc? O dau la porție, arcul. Arena a fost câștigată de Kid 2000, se pare. Wow. Acum să așteptăm să pornească altă arenă, pentru că am văzut că fac cu câte o singură arenă și videoclipul este foarte, dar foarte mic și bănesc că nu vreți să vă uitați la 3 minute și după aceea gata, atât. Și ziceți, dar doar atât ai pus, Răzvan, nu poți să pui mai mult. Uite că o să pun câte 2 sau 3 de acum încolo, pentru că oricum 10 minute și un videoclip are câte 3, 4, așa. Ar trebui să mai intre cineva. Nu știu ce. O să intrăm pe una, chiar dacă nu o să putem să o câștigăm, o să intrăm pe una gata începută. Oh, fuck, nu pot să intru, e full asta. Oh, uitați aceasta. Așa. Uitați-l pe acesta Tecnoca pe care l-am umplut de săgeți, pentru că noi l-am umplut cel mai des. Se pare că e supărat pe noi, dar nu ne pasă. Deci, asta e. Tipul, n-am ce să facem. Fraier. 30 de secunde până să înceapă meciul. Așa. 6, 5, 4, 3, 2, 1 și am început. Ce n-avea cum începurăm gata direct? Nici nu ne lăsară timp de început.
direct, rect. Serios, man. Știți ce lăsați? Hai să mai strângem niște săgeți. Oh, shit! Tipul, oh, scuze, te-am lovit cu săbiuța mea? Fuck. N-a apucat nici să spun ce vroiam. Rectul, ia. Fuck it. Cât de bun sunt ăștia la PvP, cred că joacă mai mult de un an pe serverul ăsta. Pentru că serverul are și lagul lui și trebuie să te obișnuiești cu el și nu este așa de ușor. Adică, uitați, unii oameni îi vedeți că zboară. Oh, uite-l pe prietenul nostru de Knoca. Ce faci, friend? You have killed Knoca. Oh, de ce avem noi aici? Un friend? Se pare că nu e friend cel de jos. Se pare că e Timor, acesta nu este, se pare, friend. Ender Liquid. Noi suntem... Vedeți jos acolo, nu este un cei din capul este, care o să piardă sigur. Wow. Scădem din ce în ce mai rău. 3 kill-uri. Cât de rău să faci de rău? Ah, Tecnoca, friendul nostru, nu știți. Hai că mai crescut destul. Așa, e Tecnoca. O, Tecnoca. Așa. Oh, e rachete. Racheta, e Tecnoca. O, Tecnoca. What? Te luai. Nu e. Ah, timp. Shit. Se pare că și Freezer este Timor. Nu este nici el așa rău, cum îl credeam. Și câștigătorul este Halep. Bă, serios. Deci, eram sigur că un român trebuie să câștige. Eram sigur. Halep. Serios. Așa. Și cam asta a fost în acest episod. Nu uitați să lăsați un comment, un like și subscribe și ne mai vedem. Pa, pa!